excelență unor bărbați fără spici. Diploma de excelență pentru întreaga activitate, domnului Ananie Gagniuc. Ananie Gagniuc, care a debutat în Cenaclu, fiind student la Institutul Militar de Marină. Diploma de excelență pentru întreaga activitate se acordă domnului Costin Antonescu. Amintiți-vă despre ieșirile Cenaclului la Cârșova, la Carsium, taberele de creație de la Carsium. Taberele de creație, ieșiri, tabere organizate de Costin Antonescu. Se acordă diploma de excelență pentru întreaga activitate domnului Mircea Lungu. O completez doar pe doamna Analize. Cenaclu Sadoveanu avea o ieșire extraordinară prin George Mirea de la Radio România Actualități. Așa este. Societatea Națională de Radiodifuziune avea 2 programe, 3 de fapt, dar programul 2, cred că odată la 2-3 săptămâni, avea o emisiune, Viața Cenaclurilor Literare. Nu credeți? Mergeți la arhivă și vă uitați. Atunci completez și eu, să nu uităm de George Florin Cosma la Ora Armatei, de Vasile Preda la Ora Armatei, excepțional poet și eu vorbesc de viața civilă. George Mirea venea, Geo Vlad dădea semnalul, veniți că suntem aici cu George Mirea, vă așteaptă mâine, veniți cu poemele. George Mirea ne înregistra, eu ascultam și am avut înregistrări o vreme ale acelor emisiuni, la 8:30 până la 9, odată la 2-3 săptămâni, erau emisiunile dedicate Cenaclului. Că se întâmpla la o lună sau la 2 sau la 3, dar George Mirea era... Oameni care ne-au fost alături și au promovat imaginea Cenaclului și cărora le mulțumim și pe această cale. Se acordă diploma de excelență pentru întreaga activitate domnului Marian Ilie. Dacă nu vorbim de concurs, lângă Cenaclu exista și cercul acela de recitatori al Stației Armatei, din care Aurel Răzăruie făcea parte. Mai exista și formația de muzică populară, multe ieșiri în public le făceam împreună și probabil de aceea succesul la public. Așa, mulțumim frumos! Se acordă diploma de excelență pentru întreaga activitate domnului George Mihalcea. Se acordă diploma de excelență pentru întreaga activitate domnului profesor Dan Jugănaru. Mulțumesc. Am găsit în arhivă o poezie semnată, mai multe, dar una, semnată de domnul profesor Dan Jugănaru, pe care am introdus-o în carte și mi-a zis de unde e notă, cu eu nu mai știam parte. 2 minute, uitați-vă la ceas, vă spun și eu 2 vorbe, normal. Fac o mărturisire pentru prima oară în public. Anul 1976, deci acum 40 de ani, s-au întâmplat 2 evenimente esențiale, cardinale în viața mea. Primul a fost că am devenit personal civil în Ministerul Apărării Naționale. Cu alte cuvinte, eram profesor la Liceul Militar de Marină, dar aveam o patalama cu care intram la Casa Armatei de la București, fără nimic, eram considerat așa, în anii 76, a fi în minister era ceva foarte. Al doilea eveniment legat categoric de ăsta, a fost că în armată, când ți se sugerează ceva, e ordine. Așa că am fost chemat sus și mi s-a spus, dumneata ca profesor de română, ar fi bine să iei legătura cu colegii dumitale sau colegii de la Casa Armatei, știi, acolo sunt Cenaclu de literatură. Să avem și noi reprezentantul nostru. Așa am ajuns la ordin în Cenaclul lui Geo Vlad. Prima mea intrare a fost
în sala de festivități, o știți, cu două mari șocuri. În primul rând, credeam că e ceva așa de vis. Vă aduceți aminte de versurile lui Eminescu, pe bănci de lemn stătea... Casa Armatei atunci aveau bănci de lemn cu 3 locuri, lemn din acela cu pupitre și cu scaune de lemn, bineînțeles. Al doilea șoc, ei bine, în aceste bănci de lemn stăteau șoc coloneli, maiori, toți îmbrăcați în albastru, erau și în cachi. Unul dintre petele de culoare era lui viitorului colonel George Michalcea. Dar prezența atâtor somități m-a făcut pe mine să iau loc, sigur că da, mult în spate. Cu timpul, învechit în rele, am avut curajul să vorbesc și prima victorie personală a fost când un colonel a venit la Cupitru, a citit un set de poezii, colonelii sigur că l-au aplaudat, dar când era vorba să se vorbească apoi, toată lumea a început să tămâieze, sigur, da, colegul nostru și... Am avut curajul să vorbesc și să spun, sigur că da, ce a spus dumneavoastră este bine, dar aș vrea să vă dovedesc acest lucru, să vă citesc o poezie, era, ce vreți, profesorul, și să vorbesc despre ea. Am spus, deci am analizat poezia, am spus de ce este bună și gata. N-au trecut decât o săptămână sau două și a apărut poezia Antomis. Din tot setul acela, poezia aceasta a fost aleasă. M-am simțit bine. De atunci am venit cu o plăcere în cenaclu nemaipomenit. Iată, au trecut 40 de ani și mă simt cu aceeași bucurie să vin aici. Vă mulțumesc! Se acordă diploma de excelență pentru întreaga activitate domnului Costache Tudor. Înainte de a face domnia sa anunțul, îl fac eu. Revista Agora, a cărei director este domnul Costache Tudor, revine la o practică colegială și amabilă și, cum să spun eu, apropiată cenacului și începând de numărul din luna următoare, rezervă activității cenacului o pagină întreagă. E ceva uriaș. Mulțumim, domnule! S-au spus atât de multe lucruri, atât de frumoase, atât de adevărate. Mie îngăduitem să fac un mic dar pentru cenaclu. Am luat din colecția mea de fotografii, inclusiv unele pe care le-am moștenit de la regretatul Oprea și pe care le dărui cenaclului pentru nemărirea pe care o înseamnă colecția de aici. Am acasă și o colecție de fotografii a regretatului Florin Pietreanu, pe care mi-a dăruit-o chiar cu o săptămână înainte de a se pierdă, pe care o voi dărui tot cenaclului. Mulțumim foarte mult, domnul profesor. Se acordă diploma de excelență pentru întreaga activitate, nu-l văd, domnului profesor Constantin Lămurean. A promis că o să vină. Probleme familiare l-au ținut departe de noi. Data viitoare. O precizare, o completare, diplomă de excelență post-mortem, a primit și doamna Iuliana Rusu, dar care, din partea care n-a putut veni nimeni, am vorbit cu fata, o să fac în acea fel încât să-i ajungă diploma și cartea acasă. Doamnelor și domnilor, ne desfășurăm activitatea în condiții bune și cu frecvență destul de mare, pentru că ne sunt alături și ne sprijină în activitatea noastră niște organisme, niște oameni care iubesc actul de cultură și iată pe care îl sprijină. Drept pentru care Cenaclul Literar Mihail Sadoveanu acordă diploma de recunoștință pentru sprijinul acordat în activitate statului major al forțelor navale. De asemenea, diploma de recunoștință pentru sprijinul în activitate se acordă comandamentului flotei
Și cu o mențiune specială, diploma de recunoștință pentru sprijinul în activitate se acordă Cercului Militar Constanța, gazda noastră din totdeauna. Nu o să spun un speech, o rugăminte. Când spuneți Cenaclul Mihail Saldoveanu, să nu uitați să spuneți și al Cercului Militar Constanța. Și cum în armată sugestiile, cum spunea domnul Jugănaru,